Capitolul 10. Istoria lui David. Moartea lui Saul. Filistenii s-au luptat cu Israel și oamenii lui Israel au luat-o la fugă înaintea filistenilor și au căzut morți pe muntele Gilboa. Filistenii au urmărit pe Saul și pe fiii lui și au ucis pe Ionatan, Abinadab și Malchișua, fiii lui Saul. Învălmășala luptei a prins și pe Saul, arcașii l-au ajuns și l-au rănit. Saul a zis atunci celui ce-i ducea armele: „Scoateți sabia și străpunge-mă cu ea, ca nu cumva să vină acești netăiați împrejur să mă batjocorească.” Cel ce-i ducea armele n-a voit, căci se temea. Și Saul și-a luat sabia și s-a aruncat în ea. Cel ce ducea armele lui Saul, văzându-l mort, s-a aruncat și el în sabia lui și a murit. Astfel a pierit Saul și cei 3 fii ai lui și toată casa lui a pierit în același timp. Toți bărbații lui Israel care erau în vale, văzând fuga și văzând că Saul și fiii lui au murit, și-au părăsit cetățile și au fugit și ei. Și filistenii au venit și s-au așezat acolo. A doua zi, filistenii au venit să jefuiască morții și au găsit pe Saul și pe fiii lui căzuți pe muntele Gilboa. L-au jefuit și i-au luat capul și armele. Apoi au trimis să dea de știre prin toată țara filistenilor, idolilor lor și poporului. Au pus armele lui Saul în casa Dumnezeului lor și i-au atârnat țeasta capului în templul lui Dagon. Când au auzit toți locuitorii din Iabesul din Galaad tot ce au făcut filistenii lui Saul, s-au sculat toți oamenii viteji, au luat trupul lui Saul și trupurile fiilor lui și le-au dus la Iabes. Le-au îngropat oasele sub stejar la Iabes și au postit 7 zile. Saul a murit pentru că s-a făcut vinovat de fără de lege față de Domnul, al cărui cuvânt nu l-a păzit, și pentru că a întrebat și cerut sfatul celor ce cheamă morții. N-a întrebat pe Domnul, de aceea Domnul l-a omorât și împărăția a dat-o lui David, fiul lui Isai. Capitolul 11. David împărat. Tot Israelul s-a strâns la David la Hebron, zicând: „Iată că noi suntem os din oasele tale și carne din carnea ta. Odinioară, chiar când era Saul împărat, tu duceai și aduceai pe Israel înapoi. Domnul, Dumnezeul tău, ți-a zis: tu vei paște pe poporul meu Israel și tu vei fi căpetenia poporului meu Israel.” Astfel, toți bătrânii lui Israel au venit la împărat la Hebron și David a făcut legământ cu ei la Hebron înaintea Domnului. Au uns pe David împărat peste Israel după cuvântul Domnului, spus prin Samuel. David a mers cu tot Israelul asupra Ierusalimului, adică Iebus. Acolo erau iebusiții, locuitorii țării. Locuitorii Iebusului au zis lui David: „Nu vei intra aici.” Dar David a luat cetățuia Sionului. Aceasta este cetatea lui David. David zisese: „Oricine va bate cel dintâi pe iebusiți, va fi căpetenie și domn.” Ioab, fiul țăruiei, s-a suit cel dintâi și a ajuns căpetenie. David s-a așezat în cetățuie, de aceea au numit-o Cetatea lui David. A făcut zid împrejurul cetății, de la Milo de jur împrejur, și Ioab a dres cealaltă parte a cetății. David ajungea din ce în ce mai mare și Domnul oștirilor era cu el. Vitejii lui David. Iată căpeteniile vitejilor care erau în slujba lui David și care l-au ajutat împreună cu tot Israelul să-și întărească stăpânirea, ca să-l pună împărat după cuvântul Domnului cu privire la Israel. Iată, după numărul lor, vitejii care erau în slujba lui David: Iașobeam, fiul lui Hacmoni, unul din capitanii de seamă. El și-a învârtit sulița peste 300 de oameni, pe care i-a omorât dintr-o singură dată. După el, Eleazar, fiul lui Dodo, Ahohitul, unul din cei 3 războinici. El era cu David la Pas Damim, unde se strânseseră filistenii pentru luptă. Acolo era o bucată de pământ plină cu orz și poporul fugea dinaintea filistenilor. S-au așezat în mijlocul ogorului, l-au ocrotit și au bătut pe filisteni. Și Domnul a dat o mare izbăvire. 3 din cele 30 de căpetenii s-au pogorât la David pe stâncă în peștera Adulam, când tabăra filistenilor era în Valea Refaimiților.
David era atunci în cetățuie și o ceată a filistenilor era la Betleem. David a avut o dorință și a zis: cine mi va aduce apă de băut din fântâna de la poarta Betleemului? Atunci, cei 3 bărbați au trecut prin tabăra filistenilor și au scos apă din fântâna de la poarta Betleemului. Au adus-o și au dat-o lui David, dar David n-a vrut să o bea, ci a vărsat-o înaintea Domnului. Și a zis: să mă ferească Dumnezeul meu să fac una ca aceasta, să beau eu sângele acestor oameni care s-au dus cu primejdea vieții lor, căci cu primejdea vieții lor au adus-o. Și n-a voit să o bea. Iată ce au făcut acești 3 viteji. Abișai, fratele lui Ioab, era căpetenia celor 3. El și-a învârtit sulița peste 300 de oameni și i-a omorât. Și a mers faima între cei 3. El era cel mai cu vază din cei 3 din rândul al 2-lea și a fost căpetenia lor, dar n-a ajuns pe cei 3 dintâi. Benaia, fiul lui Jehoiada, fiul unui om din Capțeel, om de preț și vestit prin isprăvile lui. El a ucis cei 2 lei ai Moabului. S-a pogorât în mijlocul unei gropi pentru apă, unde a ucis un leu într-o zi când căzuse zăpada. El a ucis pe un egiptean care avea o statură de 5 coți și avea în mână o suliță ca sulul unui țesător. S-a pogorât împotriva lui cu un toiag, a smuls sulița din mâna egipteanului și l-a ucis cu ea. Iată ce a făcut Benaia, fiul lui Jehoiada, și a mers faima printre cei 3 viteji. Era cel mai cu vază din cei 30, dar n-a ajuns pe cei 3 dintâi. David l-a primit în sfatul celor mai aproape de el: vitejii oștirii, Asael, fratele lui Ioab, Elhanan, fiul lui Dodo din Betleem, Șamot din Haror, Heleț din Palon, Ira, fiul lui Icheș din Tecoa, Abiezer din Anatot, Sibecai, Hușatitul, Ilai din Ahoah, Maharai din Netofa, Heled, fiul lui Baana din Netofa, Itai, fiul lui Ribai din Ghibea fiilor lui Beniamin, Benaia din Piraton, Hurai din Nahale-Gaaș, Abiel din Araba, Azmavet din Baharum, Eliahba din Shaalbon, Benehashem din Gizon, Ionatan, fiul lui Shaghe din Harar, Ahiam, fiul lui Sacar din Harar, Elifal, fiul lui Ur, Hefer din Mechera, Ahia din Palon, Hețro din Carmel, Naarai, fiul lui Ezbai, Ioel, fratele lui Natan, Mibhar, fiul lui Hagri, Țelec, amonitul, Nahrai din Berot, care ducea armele lui Ioab, fiul Țeruiei, Ira din Ieter, Gareb din Ieter, Urie hetitul, Zabad, fiul lui Ahlai, Adina, fiul lui Shiza, rubenitul, căpetenia rubeniților și 30 împreună cu el, Hanan, fiul lui Maaca, Iosafat din Mitni, Ozia din Aștarot, Șama și Jehiel, fiii lui Hotam din Aroer, Ediael, fiul lui Shimri, Ioha, fratele său, Tițitul, Eliel din Mahavim, Ieribai și Ioșavia, fiii lui Elnaam, Itma, Moabitul, Eliel, Obed și Iaasiel, Metsobaia. Capitolul 12. Războinicii lui David în timpul lui Saul. Iată cei ce s-au dus la David la Țiclag, pe când se ținea el departe de fața lui Saul, fiul lui Chis. Ei făceau parte din vitejii care i-au dat ajutor în timpul războiului. Erau arcași, cu mâna dreaptă și cu mâna stângă aruncau pietre, iar cu arcul trăgeau săgeți. Erau din Beniamin, din numărul fraților lui Saul. Căpetenia Ahiezer și Ioas, fiii lui Șemaa din Ghibea, Ieziel și Pelet, fiii lui Azmavet, Beraca, Jehu din Anatot, Ișmaia din Gabaon, viteaz între cei 30 și căpetenie peste 30, Ieremia, Iahaziel, Iohanan, Iozabad din Gedera, Eluzai, Ierimot, Bealia, Șemaria, Șefatia din Harof, Elcana, Ișia, Azareel, Ioezer și Iașobeam, coreiți, Ioela și Zebadia, fiii lui Ieroham din Gedor,
Dintre gadiți, niște viteji au plecat să se ducă la David în cetățuia din pustie, ostași deprinși la război, înarmați cu scut și cu suliță, ca niște lei, și iuți ca niște căprioare de pe munți. Ezer, căpetenia, Obadia al doilea, Eliab al treilea, Mișmana al patrulea, Ieremia al cincilea, Atai al șaselea, Eliel al șaptelea, Iohanan al optulea, Elzabad al nouălea, Ieremia al zecelea, Macbanai al 11-lea. Aceștia erau fiii lui Gad, căpetenii ale oștirii. Unul singur, cel mai mic, putea să se lupte cu 100 de oameni și cel mai mare cu 1000. Aceștia au trecut Iordanul în luna întâi, când ieșea din matcă pe tot cursul lui, și ei sunt aceia care au pus pe fugă pe toți locuitorii din văi, l-a răsărit și l-a apus. Și din fiii lui Beniamin și ai lui Iuda au fost unii care s-au dus la David în cetățuie. David le-a ieșit înainte și le-a vorbit astfel: Dacă veniți la mine cu gânduri bune ca să mă ajutați, inima mea se va uni cu voi. Dar dacă veniți să mă înșelați în folosul vrăjmașilor mei, când nu fac nicio sâlnicie, Dumnezeul părinților noștri să vadă și să judece. Amasai, unul din capitanii de seamă, a fost apucat de Duhul și a zis: Suntem cu tine, Davide, și cu tine, fiul lui Isai. Pace, pace ție și pace celor ce te ajută, căci Dumnezeul tău ți-a ajutat. Și David i-a primit și a pus între căpetenile oștirii. Niște oameni din Manase s-au unit cu David când a pornit cu război împotriva lui Saul cu filistenii. Dar n-au fost de ajutor filistenilor, căci după ce s-au sfătuit, domnii filistenilor au trimis înapoi pe David zicând: S-ar putea ca el să treacă de partea stăpânului său Saul și să ne pună astfel în primejdie capetele noastre. Când s-a întors la Țiclag, iată cei ce s-au unit cu el din Manase: Adnah, Iozabad, Ediael, Micael, Iozabad, Elihu și Țiltai, căpetenia miilor lui Manase. Au dat ajutor lui David împotriva cetei jefuitorilor amaleciți, căci toți erau oameni viteji și au ajuns căpetenii în oștire. Și din zi în zi veneau oamenii la David să-l ajute, până ce a avut o tabără mare, ca o tabără a lui Dumnezeu. Războinicii celor 12 seminții. Iată numărul oamenilor înarmați pentru război care s-au dus la David în Hebron, ca să treacă asupra lui domnia lui Saul după porunca Domnului. Fiii lui Iuda, care purtau scutul și sulița, 6800, înarmați pentru război. Din fiii lui Simeon, oameni viteji la război, 7100. Din fiii lui Levi, 4600. Și Jehoiada, mai marele a aroniților, și cu el 3700. Și Țadoc, tânăr viteaz, și casa tatălui său, 22 de căpetenii. Din fiii lui Beniamin, frații lui Saul, 3000, căci până atunci cea mai mare parte dintre ei rămăseseră credincioși casei lui Saul. Din fiii lui Efraim, 20.800, oameni viteji, oameni cu faimă, după casele părinților lor. Din jumătatea seminției lui Manase, 18.000, care au fost numiți pe nume să se ducă să pună împărat pe David. Din fiii lui Isahar, care se pricepeau în înțelegerea vremurilor și știau ce trebuia să facă Israel, 200 de căpetenii și toți frații lor erau puși sub porunca lor. Din Zabulon, 50.000 în stare să meargă la oștire, înarmați pentru luptă cu toate armele de război și gata să se lupte cu o inimă hotărâtă. Din Neftali, 1000 de căpetenii și cu ei 37.000 care purtau scutul și sulița. Din Daniți, înarmați pentru război, 28.600. Din Asher, în stare să meargă la oaste și gata de luptă, 40.000. Și de cealaltă parte a Iordanului, din Rubeniți, din Gadiți și din jumătatea seminției lui Manase, cu toate armele de război, 120.000. Toți acești bărbați, oamenii de război, gata de luptă, au venit la Hebron cu inima neprefăcută ca să pună pe David împărat peste tot Israelul. Și toți ceilalți din Israel erau tot cu un gând să facă împărat pe David. Au stat acolo 3 zile cu David, mâncând și bând, căci frații lor le pregătiseră de mâncare. Și chiar cei ce locuiau lângă ei, până la Isahar, la Zabulon și Neftali, aduceau merindă pe măgari, pe cămile, pe catâri și pe boi.
aluaturi, turte de smochine și de stafide, vin, unt de lemn, boi și oi din belșug, căci era bucurie în Israel. Capitolul 13. Chivotul adus de David în casa lui Obed-Edom. David a ținut sfat cu căpetenile peste mii și peste sute, cu toți mai mari. Și David a zis întregii adunări a lui Israel: dacă găsiți cu cale și dacă lucrul acesta vine de la Domnul, Dumnezeul nostru, să trimitem în toate părțile la frații noștri care au rămas în toate ținuturile lui Israel și la preoți și leviți în cetățile și împrejurimile lor, ca să se strângă la noi și să aducem la noi chivotul Dumnezeului nostru, căci nu ne-a mai îngrijit de el de pe vremea lui Saul. Toată adunarea a hotărât să facă așa, căci lucrul acesta a părut bun întregului popor. David a strâns pe tot Israelul de la Șilhor în Egipt până la intrarea Hamatului, ca să aducă din Chiriat Iearim chivotul lui Dumnezeu. Și David împreună cu tot Israelul s-a suit la Baala, la Chiriat Iearim, care este al lui Iuda, ca să ridice de acolo chivotul lui Dumnezeu, înaintea căruia este chemat numele Domnului, care șade între heruvimi. Au pus într-un car nou chivotul lui Dumnezeu, pe care l-au luat din casa lui Abinadab. Uza și Ahio cârmuiau carul. David și tot Israelul jucau înaintea lui Dumnezeu cu toată puterea lor, cântând și zicând din arfe, din lăute, din tobe, din chimvale și din trâmbițe. Când au ajuns la aria lui Chidon, Uza a întins mâna să apuce chivotul, pentru că boii erau să-l răstoarne. Domnul s-a aprins de mânie împotriva lui Uza și Domnul l-a lovit, pentru că întinsese mâna pe chivot. Uza a murit acolo, înaintea lui Dumnezeu. David s-a mâniat că Domnul făcuse o spărtură, lovind pe Uza cu o asemenea pedeapsă. De aceea locul acesta a fost numit până în ziua de azi Pereț Uza. David s-a temut de Dumnezeu în ziua aceea și a zis: cum să aduc chivotul lui Dumnezeu la mine? David n-a tras chivotul la el în cetatea lui David, ci l-a dus în casa lui Obed-Edom din Gat. Chivotul lui Dumnezeu a rămas 3 luni la familia lui Obed-Edom în casa lui. Și Domnul a binecuvântat casa lui Obed-Edom și tot ce era al lui.